này chúng ta thấy rằng là các tiết mục thật đặc sắc, mang hương vị cây nhà lá vườn, trang phục cũng cây nhà lá vườn luôn đấy ạ. Nếu mà tiết mục này mà đem về dưới xuôi ấy, thì tôi nghĩ là có thể là sẽ đoạt giải thi múa hay văn nghệ nào đó đấy ạ. Tiết mục là một vũ điệu mang tựa đề vũ điệu Panama do bạn Si và bạn Hương biểu diễn. Pe Maidan pentru tine, tine să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun man ganja, iarba sunt inutile tine. Numai tu știi viața-mi de aripile bile. În Jamaica sau în Chile, inima face bom-bom numai pentru tine. Numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon, no problem, desco pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori un camion și îți cânt așa cu chitara mea. Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Ce Panama? Mai zboară în Panama. Zboară ce Panama. Mai zboară în Panama. Hai mai zboară. Chile, am dat jos. Oricum, baby, nu erau de folos. Mie tot de tine, sunt întors pe dos. Ca să ajung la tine, trebuie să iau pe jos. La ce ne folosesc banii? Dacă tu-mi dai iubire și zi de zi pun ani, ca Bonnie and Clyde, să fiu doar eu cu tine. Și o să avem gal o iubire ca în filme. O iubire ca în filme. N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori în camion și îți cânt așa cu chitara mea. Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Ce Panama? Mai zboară în Panama. Zboară ce Panama. Mai zboară în Panama. Oh no, baby girl. Sau în Chile, inima face bom-bom numai pentru tine. Numai pentru